lume. Ce-mi crâșmarul acasă știu că s-a întâmplat mâini să nu am ce mânca. Tată, nu dau la lopată, tată. Și să știu că s-a întâmplat mâini să nu am ce mânca. Nu dau la lopată, tată. Nu dăm la lopată atâta vreme cât se poate. Dacă nu se poate, dăm și la lopată ca să ia. Dăm și la lopată, doamne, important este să fim fericiți și important este să fim împreună, oameni buni, cum atât am avut să vă văd astăzi. Mă bucur din toată inima pentru duminică așa. Răcorază că octombrie am văzut din nou. Le mulțumesc din toată inima acestor artiști minunați, din dreapta și din stânga și din spatele, bineînțeles, pentru că fără ei emisiunea asta n-ar fi reușit. Dar dacă a fost aici la noi, zic și zicem iar, dar nu ești. Iar ne și domnule, ce să facem? Vă mulțumim dumneavoastră și mulțumesc gazdei noastre de la Cocoșul Roșu. Pentru duminica ce vine, vă duc de nu și încheiem, așa cum zic eu mereu, cu prietenii mei, cu răduani mei, Rădanu, muzică, la revedere, pa!